Lângă tine, Imogen suge mai în botă de tâmpit. Pula mea! Cât a rămas, bă, contra noi și a crezut că e mai ultimul! Bă, spar paharul ăsta să moră familia mea! Dă la picior, futu-ți morți, te dă-ți. Dar să iau puțin mătura. Ca ciocan. Îl bate, Heaven. Stai aici, că se întoarce el. No. Bă, lasă așa. Nu, stai, nu trage, stai așa cu el până se întoarce. Murim, mâncați pula voastră. Băi, du-te cu el. Mamă, să moară tăicuțul meu, nu vine să cred. Ce face, mă, ăsta, măi, omule, mă, jur. Băi, coaie, băi. Doamne, Heavene, coaie. Bă, dacă îmi trage așa, ce să fac? Joc la knockout, băieți. Unul albă. Dau sună conector. Bă, în spate, mă, Edi, băgați lângă tine, mâncați și pula ta, Ediț. Băi, ținta asta nu e ce trebuie. Edi. Mă bagă în mit, o știu că fac. Bagă-te. Băi, emoții mari, care a dat flash-ul ăla, mă, cavaci gura, bă? Hai, n-are nimic, bagă-te. Bagă-te. Bă, ce flash? O sărit! Sus, hai mă! Plantează bomba aia, mă, că nu e scuipat. Așa, că am omorât. Pe toți. Mamă, stai că sunt în spate rău. Se caz doi. Băi, mid. Nu, m-am dus pe lamă. Unul în garaj, mid. Stânga, e aici. Vezi la vent. Bravo. Aoleu. Ce-a fost asta, mă, că ți-ai pula ta? Heaven și vent. I-am dat hit. Părea că avem runda asta. Bă, ăsta i-am dat 24 la Hansul ăla, mă. Nu Dacă pot mi-a să... venit ăla pe spate. Ce țintă are ăla de la primul, de la ei, mă, cavaci gura voastră, tuberculoză. E că încearcă la BR, am trecut unul la toxic, chill deocamdată, chill. Hai de pula mea. Am 16.000 și nu mi-am cumpărat nimic. Nu știu, am scos alea de acolo de pe privat, nu știu dacă merge. I-am dat cabe și prost minus 60. La boost. Amândoi și ăla nu merge nimic. Amândoi spre ea. Ha, i-am dat heal-ul ăla de la busul. Mă des pe ea Da. Boost unul. și pentru timp la spart. Ieși de boost. Nu știu dacă merge, că altcumva la alte de astea nu văd pe aici ce se pot. Ma. Pe site? Da. Da. Dau pe site. E aici, după tractorul ăsta. Boost la coad. Boost, stai și dă-i coad. Dă-i coad, am de coad. Intrată-ți foc la MBK. N-am De văzut unde că e te bagi trade am link-ul acolo pe trebuie să tractor. pui pe trade public. De unde iau trade link-ul? Păi da, de acolo e pus, bro. Mi-am pus la tastatura la asta. Trade offers. Ia uite-mă. Who can Ăla submit și trade două, offers. Uite-mă, stelare efect. Am rămas să prinde două butoane. Cred că Heaven. Heaven. Lângă tine, Imogen suge mai în botă de tâmpit. Pula mea! Cât a rămas, bă, contra noi și a crezut că e mai ultimul! Bă, spar paharul ăsta să moră familia mea! O spală paharul, pula. Dă la picior, futu-ți morți, te dă-ți. Și-o spală paharul. Dar să iau puțin mătura, băi. Nu se pot. Da, cu el direct am dat, nu mai n-am stat pe gânduri. Direct am dat, mă, cavaci. Ia uitați-vă, mi-a căzut pe blugi, mă, cavaci, bă. Mi-a spart blugii, băi. Nu dați bani că nu mai pot de nervi, doamne. Nu știu să-i bat aici pe mine. Ce facem? Jackson să bag under mereu. Cred că ar trebui să dăm rush pe ea. Hai, Te-au lăsat, da? Ce palași? nu se poate. Ce?
Nu, nimic. Am înjurat. Nu pot. Mai bag, nu știu cum să mă opresc, că mai scapă un... Ce-ai pățit, mă, zi? Am înjurat un pic, dar n-am avut din greșeală. Ui, super greu, m-am scăpat, n-am avut ce să fac. Vrei să fie? Vrei să fie? Vrei să fie? Hai, ia și runda asta. N-am înjurat, am scăpat un A, să cuvânt. fute breu? N-am Ok. Da, mă la spate, n-am auzit. Bravo. Haide. TV2. Stai și gură puțin. Le-ai auzit short, Imogen. Îți dă și Imogen. N-am avut ce să fac, băieți. Cincero de la SNCR Club Pro pe Instagram pentru sneaker și original. Și-am plecat să colindă. Nu știu cum rămâi tot ultimul, dom, să Că te înălțăm. duci și te baci și mă enervezi. Și faci numai bait. Nu e bait asta că stau pe mine și mă bat cu ei și nu mă omoară. Da. Hai, ia și Pe bune runda asta. vorbesc. Bravo. Cu ținta asta, nu o să bați niciodată om. Lasă că-i bate. Mamă. Nu te mai duce să te bați singur cu Dar mine. ce vrei să fac, Imo? Bine mai că stau în T-spawn. Dăm toți să ne jucăm, să ne distrăm. E easy game. Hai să facem Rambus pe mid, știi să faci? Imogen. M-am abținut să zic ceva. Run boost. Hai, care știi să faceți? Hai că am plecat. La a doua. Sari? Bun, dă-te înapoi, No. nu ne-a reușit. Da? E ok. Nu văd nimic, să știți. Și eu sunt băgat mid. Băgat conector acum, conector acum. Băi, Ami, eu sunt Ami era... Nu-i nimic, e bun. Ami gre... Dați-mi pe cineva. Ami, grenada aia gen eram, tot eu eram. Hai cu arunc acum. Boboi catwalk ai sus. Short adică. E Jaxi la window, cu și da flash. Unul window acolo. Jaxi window și... Mamă ce m-a văzut Bobo. Jesus! Chiar că Jesus. Acolo. Mai bine. Mai bine la scriborul ăla. Balcon, balcon. Am ucit. Chiar acolo. Bravo, mă, runda noastră. Conector? Ok. Nu, Ami, Short, dar short, tot. short. Ah, Ami. Ami, e cu tine, Ami, suntem tot... Ai văzut Ami. Nu nimic. Pe Ami prima să intre în site și să ne spună doar dacă e stânga. Nu că ne ajută, ne arată cum de Am pericolul. vrut să vă spun asta. Ce s-a întâmplat acum? A murit tot. S-a schimbat echipele. Mă, o țigară, mă. Palaș săracu e... Da, Aveți speranță n-are Palaș, nimic. aveți speranță. Nici să zici nu e ok, Poloș. Mamă, nu mai pot Ang! Ang, Ang! mă comport ok? Ești tank. Mulțumesc, Imogen, mă. nu știu ce cu tine. Cam cu uite emoții. La B. Ma... Ang, mă abțin. Ține-te tare. Ok? Dacă mă ajutați și pe mine, prietenii mei, îmi bei vreo 5 toți. Hai, bea un pic de apă. Bravo! Am încercat. S-a dat Ami din spate, mă. Bună. Nu-i nimic, acolo. Asta mă lăsați prima. Kevin, 1 euro, te pup, bro! Imogen, dar ce tu faci cu sticla aia, mă? Ce, mă abțin? Ce? Da, da. Vreți să vezi cum se câștigă runda asta ca like a boss? Hai! Hai să ne vorbim unde e Ami, că... Eu aici, poți să dau granada? Nu, da, de unde vrei? Deci, Pe mid 1. Mid smoke. Două Palaș. Unde ești cu spara? Pe site-a. E și jumate, am unul E HP. conector, Jaxi conector. E unul jumate ieșit. Unul la B, Palace la B, ajută-mă unul HP. Și nu con. Hai că prins. E în side B, e în side B, TDR-ul. Bravo, TDR-ul! Bravo! Bine! Unde Ami? Pe mid e. Bobo. Ce prost, Imogen. Am e pe Ține pe Ce uite. TDR pe bază la CT. Am trebuie să schimb și eu țintă asta pe bune. Cred că da. Asta era, da. Dai BT de rău. La B? Flash. Am declarat dacă vrei, dar nu știu să le dau. N-are nimic, ține-le acolo cu noi. Ne dăm lor, a? Bun.
Dar nu plantează, na. TDR-ul are țintă ca mea? Bravo, TDR, bravo. TDR-ul ai țintă ca mea? Nu, așa vezi tu. Albastru, nu știu, mică și A, albastră. nu e. Așa vezi tu că nu... Am înțeles. A, nu e aia.